Îi citește absolut incredibil pe ceilalți jucători de la masă. Internetul este plin de astfel de exemple. Care este secretul tău? Cum reușești să citești atât de bine? Nu e așa ușor. Am jucat de mult. Când am fost mică, eu întotdeauna mă uit la oameni și cred că dacă faci așa înseamnă ceva. Dar cel mai mult am făcut, am lucrat, I studied the game, cum să spui, și am vrut să fii mai bine. Și este un talent ce am aici în inimă. Nu e așa de ușor cum să fac. Nu e așa ușor. Ce preferi, turneele sau cash games? Depinde. Dacă joc pentru mulți bani, pentru, say, 4.000, 8.000 la Bellagio, acolo cu Doyle Brunson și tot, îmi place. Dar dacă e mai mică, nu e așa interesant pentru mine. Joc online și mă joc la PokerStars, la cel mai mare joc ce are acolo, 200, 400, limit hold'em sau no limit hold'em, 100, 200. Dar și turnamenți cel mai mari, WPT, EPT și World Series of Poker. Când joc în un turnament mare așa, asta îmi place. Dar nu știu dacă e turnament sau cash. Depinde cum simt. Care a fost totuși cea mai mare sumă pierdută de tine? În o zi, când am jucat la Bellagio, am pierdut 1.300.000. Și asta a fost cel mai mare că am pierdut. Dar în ziua înainte am câștigat 700.000 și asta în total a fost 600.000 în 2 zile, dar în o zi, 20 de ori am pierdut 300.000, da, și asta e mare, am știut, dar am fost confortabil când am pierdut, n-am plâns nimic. Care a fost cea mai mare perioadă de downswing prin care ai trecut vreodată? Nu mai țin minte, dar când am fost mai mică, am jucat mai mică, $20 și $40 și am pierdut o lună și jumate, poate 6 săptămâni și asta a fost cel mai mult ce am pierdut așa. Dar eu acum nu joc așa mult și joc numai turnament și cu turnament poți să mergi un an și nu câștigi nimic pentru că e mai tare. Daniel, ai întâlnit recent Naționala României de Poker într-o confruntare în care ai fost capitan al Canadei, țara în care te-ai născut. Cum ți s-au părut jucătorii români? Când am jucat acolo la World Cup of Poker, inima a fost invers, cum să spui, a tăiat în mijloc, pentru că eu sunt român, am fost născut român și părinții sunt români și am jucat pentru Canada pentru că ei, acolo am născut și de asta. Dar am uitat la români și ei au vrut să câștige așa mult și am stat cu ei, am vrut pe ei să câștigi. Dacă Canada nu se poate să câștig, am fost acolo pentru români și am făcut prieteni cu Cristian, toți se cheamă Cristian, unul KK și altul și ei a jucat foarte bine. Am fost foarte impressed, cum să spui, cu strategiul. Că ei a gândit mult cum să faci, că a fost un campionat cu puncte, nu mai să câștigi, trebuie să fii deștept. Și ei și al canadian a fost cel mai deștept, în my opinion. Eu sunt român, am fost născut român, părinții mei sunt români, dar am fost născut în Canada. Și am jucat pentru Canada, pentru că am fost născut acolo, dar am făcut prieteni cu ei și când ei a câștigat, eu am fost bucuros, foarte bucuros și după aia ei a jucat cel mai bun, cred, ei cu Team Canada, pentru că eu am fost acolo, dar când ei a pierdut, poate nu se spun așa, când eu am jucat acolo la PokerStars World Cup of Poker, inima a fost tăiată în mijloc, pentru că eu sunt român, părinții sunt români și eu am fost născut în Canada, dar sunt român. Și am vrut să joc pentru amândoi, dar am trebuit să joc pentru Canada. Și când am fost acolo, am făcut prieteni cu toți români acolo și am fost foarte, cum să spui, impressed cu ei, cum ei au gândit mult de strategy. Ei și echipul al noi de Canada a fost, eu cred că, cel mai tare. Dar în strategy, dacă ai cel mai bun, nu se întâmplă că trebuie să câștigi. Sau Diamond. Four would also split the pot, as they both have aces and fours with the nine kicker.
Patru vine. Or any running pair, really. Canada all in, ace tray, playing against Christian. For Romania, ace 7. Both have a pair of aces. Dacă vine în And sus, Christian has at the moment a better kicker. Here's the turn. Turn card is a deuce. Well, that's a small card. that wasn't good for me. Daniel Negreanu did not want to see that. Last card is Capita! another deuce. It's split points. Runner means it's two pairs, aces and twos with a 9 kicker. Ce ne poți spune despre jocul lui Cristian Rajala, românul care te-a bătut la acel campionat mondial? Cristian Keke se cheamă, pentru că toți sunt Cristian și aici are un nume ce a dat prietenii. Și Keke a jucat foarte bine, a fost foarte, a avut, cum spui, patience și a stat și bine și după aia, când am jucat cu el, am crezut că el e un jucător ce are potential. Poate să fie, dacă mai joacă bine, mai în sus cu limit, poate să fie un jucător foarte tare. Ălălalți joacă mai diferent. Unul a fost mai agresiv, ălălalt mai pasiv, dar toți ca un echip a fost foarte tare pentru că ei a vorbit cu toți și a fost foarte, cum să spui, supportive. N-a fost rău dacă ai pierdut. Ei, ce faci acolo, mă? N-a fost așa. A fost foarte bucuros cu toți. Da. Da. Pentru mine acum nu contează. Dar nu contează acum. Trebuie să are o aso. Întotdeauna are ceva. Full house și asta. Cum se poate? În fiecare rând când joc cu el are full house și asta. Ei cam disperat pe vieții comentatorii englezi, vorbind numai în românește la masă. A fost unul dintre momentele în care orice român care a urmărit transmisia live de pe internet s-a simțit mândru de originea comună cu tine. Crezi că ai moștenit ceva din poporul acesta? Dacă da, ce anume? Și te ajută în jocul de poker? Păi sigur că da, pentru că când eu am jucat cu ei, am stat cu ei, după aia am mers la masă și am fost seară foarte frumos cu ei și pentru mine tata a murit în 96 și el a fost un, cum nu spui, vagabond, dar a fost un om foarte bun și eu când am fost cu ei am crezut că înțeleg mai mult tatăl meu. Pentru că el a fost în tot Europa, în Italia și tot și când am fost cu ei am crezut că eu sunt mai înțelegi mai mult cum a fost viața pentru familia mea. But there's a First jack. card is a jack, king, king. Daniel Negreanu takes the And it lead. is two pairs, kings and jacks. Turn cards. Okay, Christian Rajala now looking for an ace. it's a 5. And the river card. Will there be an ace on the river? Oh, will Daniel double up? There is the ace! Daniel Negreanu of Canada loses on the river. Good job, man. Good job. Well done. I knew it. And Romania will win heat number 3. Look how delighted Cristian Rajala is. He has just beaten his hero, his idol, heads up. Pokerul mondial este dominat de americani, britanici și scandinavi. De curând a început să ia amploare și în țările din Europa de Est. În România a apărut chiar și un site de poker, Dracula Hold'em. Crezi că românii vor reuși să se impună și în marile turnee internaționale? Da. Sigur că da, români sunt foarte deștepți. Eu cred că români, dacă joacă mai multe și joacă pentru bani mai mare și are mai multă experiență, de ce nu? Eu sunt român, sunt alți români ce joacă, nu așa mult, pentru că până acum nu așa mult român a jucat poker, dar când înceapă o să vezi, pentru că ei sunt deștepți. Ce sfat ai da unui începător care țintește succesul în poker? Acum e foarte ușor să joci poker și să înveți mai repede de înainte, când am fost mică eu. N-a fost internet înainte, dar acum copiii mici, 21 de ani, joacă foarte bine pentru că joacă la internet și trebuie să practici acolo, să înveți. Poți să începi, nu trebuie să pui pentru bani, poți să faci pentru nimic, dar după aia dacă crezi că joci mai bine, poți să joci pentru bani și de asta poți să ai experiență mai repede de dacă stai la masă. Hai, vine la PokerStars și joci poker cu mine. Ai vreun mesaj pentru telespectatorii emisiunii Quinta Royală? Dacă am o vorbă, înțeleg, scuz că nu vorbești românește prea mult, nu vorbesc așa de mult, dar dacă mai mulți români vine în EPT și tot,
E foarte bine pentru mine și noroc la toți!